Salutare! Astăzi conduc un BMW, un 535 diesel. Am avut un scurt drum de făcut și am împrumutat această mașină și am vrut să spun și eu așa părerea despre mașina asta, chiar dacă am condus-o pe o bucată scurtă de drum. Și arată interior. Mașina este full echipată, trapă, virtual cockpit, scaune electrice, piele. Și ce mă impresionează cel mai mult la mașina asta este că, deși are 310.000 de kilometri, mașina este foarte închegată. Foarte închegată, cutia schimbă foarte bine. Mașina în sine merge foarte bine. Asta înseamnă un BMW, orice ar zice, se simte calitatea pe mașinii. Și îmi place foarte mult cum arată interiorul ăsta. Chiar și după 10 ani de când a fost gândită mașina asta, 12 ani, din punctul meu de vedere arată foarte bine, foarte actual. Volanul ăsta mi se pare cel mai demențial volan desenat de BMW. Îmi place foarte mult. Și mașina foarte consum 12% pentru un motor de 3 litri și în oraș mai mult decât decent. Și de mers trage foarte, foarte bine. 300 de cai. Accelerează foarte mișto. Foarte spațioasă. În față, cel puțin, e foarte spațioasă mașina și se stă foarte bine în ea. Poziția de condus este tipic BMW, foarte sport, confortabil. Rămâi fără permis foarte repede cu mașina asta dacă nu ai grijă. Mișto să simți că ai disponibilă puterea asta tot timpul. Dacă vrei să te lansezi într-o depășire sau să pleci mai hotărât, nu ai stresul că te fac foarte multe mașini pe lângă tine. Și cum spuneam, mașina asta și după... Acesta este din 2014, este mașina, este de vânzare. Dar mașina asta și după 8 ani de folosință se comportă extraordinar și 310.000 de kilometri. Place foarte mult cum merge și cum se comportă mașina. Merg aici într-o zonă unde este un pic mai liber și am să fac o scurtă accelerație. Și îmi place virtual cockpit-ul ăsta, arată modern.
trage bine.